Puține gospodine mai preferă să facă pregătiri pentru iarnă. Acest lucru se vede în piața centrală din Medgidia. Comercianții spun că altădată locul era arhiplin în această perioadă, iar acum cumpărătorii se pot număra pe degete. Oamenii dau vina pe prețuri, despre care spun că sunt mari și astfel nu își permit să mai găsească resursele necesare pentru a întâmpina iarna cu provizii în cămară. Cum vi se par prețurile anul acesta? Cam mari, da? Ne aliniem și noi. Ce să facem? Astea sunt, astea n-avem de unde să luăm din altă parte. Considerați că oamenii își mai permit ca să mai prepare aceste produse de iarnă? Să vă spun sincer, trebuie să te pregătești de iarnă, oricum ar fi, în orice situație. Într-adevăr, sunt persoane care nu își permit deloc săraci, dar asta e viața. Prețurile sunt foarte scumpe și chiar am văzut o diferență acum vreo 2 săptămâni în urmă. Am fost la București și întâmplător am fost și prin piață. Și da, erau vinetele la 1 leu, roșiile la 15, 1 leu 50. Dacă totuși vă hotărâți și vreți să pregătiți conserve pentru iarnă, iată care sunt prețurile în această perioadă în piețele din Medgidia. Ardeiul gras se vinde cu 2,5 lei kilogramul, gogoșării costă 3 lei, vinetele 2 lei kilogramul, roșiile 3,5 lei, castraveții și gogonelele cu 2,5 lei kilogramul, iar fasolea verde cu 7 lei. Cu prețuri mai mici sau mai mari, gospodinele fac cum fac și își pun câte ceva în cămară ca să aibă ce scoate pe masă în perioada iernii. Comercianții cred că în scurt timp va fi aglomerație în piețele din Medgidia, asta deoarece vedete pe tarabe vor fi murăturile.